Bună ziua, prieteni! În tutorialul de astăzi o să continuăm ghidul de înființare al unui PFA, iar în acest pasul 4, o să semnăm și o să depunem documentele online, documente pe care le-am generat anterior la pasul 3. O să vă las un link în descriere cu acel tutorial. Am pregătit aici pe desktop documentele care au fost generate în tutorialul anterior. O să le deschid. Sunt documentele pe care le-am primit pe e-mail și având în vedere formatul în care acestea sunt livrate, respectiv absolut toate documentele sunt livrate într-un singur document, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să împărțim acest document în documentele din care este alcătuit. În primul rând verificăm să vedem câte documente avem efectiv în acest fișier și avem cererea de înregistrare, care conține 4 pagini, anexa 1 respectiv declarația de autorizare, 2 pagini, anexa numărul 2 de înregistrare fiscală, avizul asociației de proprietari, contractul de comodat și cam atât. Pentru a diviza acest fișier în mai multe documente, o să folosim funcția Microsoft Print to PDF. Apăsați pe Print și în loc să selectați o imprimantă, o să selectați funcția Microsoft Print to PDF. Selectăm numărul de pagini. Apăsăm pe potrivire sau micșorare pagini supradimensionate și butonul printează. O să creez pe desktop un fișier iar acest prim document divizat o să-l denumesc cerere înregistrare. Continuăm procedeul și pentru celelalte documente pe care vrem să le divizăm. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. După ce am terminat de divizat documentele, accesăm folderul în care le-am creat pe cele divizate. O să creez câteva fișiere PDF pentru acest exemplu, cum ar arăta un dosar complet. Va trebui să mai adăugăm o copie de pe cartea noastră de identitate și, după caz, desigur, documente care să ateste pregătirea profesională sau experiența. Asta și în funcție de codurile KN pe care le-am ales. Bun, în primul rând, contractul de comodat va trebui să fie semnat și de către noi și de către proprietarul sau proprietarii spațiilor, așa cum a fost generat. Dacă nu ați generat la pasul anterior un contract de comodat, titlul de folosință al spațiului pe care îl aveți, fie el un contract de comodat redactat de dumneavoastră sau un contract de închiriere, va trebui desigur să fie semnat de către toate părțile care l-au încheiat și după să-l scanați. După ce îl veți scana, o să-l creați ca și document PDF și va trebui să aplicați o semnătură electronică, respectiv să vă folosiți certificatul digital calificat în semnarea tuturor documentelor pe care le depuneți la Registrul Comerțului pentru înființarea PFA-ului dumneavoastră. Eu folosesc programul Adobe Acrobat Reader pentru semnarea documentelor PDF. Apăsăm pe Instrumente, Certificate, Semnare digitală
salvăm documentul semnat digital. La fel, în cazul nostru, avizul asociației de proprietari va trebui să fie semnat, cel mai probabil olograf. Nu cred că vecinii dumneavoastră au chiar cu toții semnătură electronică. Așadar îl veți printa și după ce va fi semnat olograf de către proprietarii apartamentelor cu care vă învecinați pe plan orizontal, cât și pe plan vertical, dar și de președintele asociației de proprietari, scanați documentul și aplicați și semnătura dumneavoastră digital. Bun, în continuare, anexa 1, respectiv declarația pe proprie răspundere privind autorizarea codurilor CAEN. Atât timp cât facem depunerea online, nu trebuie să mai printăm declarația, să o semnăm olograf, să o scanăm și după să o semnăm și digital. O putem semna electronic fără să o mai semnăm și olograf. Doar că în acest caz nu vom mai semna documentul în colțul din dreapta jos pe post de conform cu originalul, ci îl vom semna cu semnătura digitală direct în chenarul destinat acesteia. Sau mai bine spus, în chenarul destinat semnăturii. La fel și anexa 2 privind înregistrarea fiscală. Cât și cererea de înregistrare. Cererea de înregistrare o vom semna pe pagina 4 la punctele 13 și 14. O să mai creez un folder căruia o să-i spun documente de depozit. În acesta vom muta efectiv toate documentele pe care le depunem la un NRC pentru înființarea PFA-ului nostru. În continuare vom deschide o pagină de internet și vom accesa site-ul concreto.ro. Fie în pagina ghidului de înființare a PFA, la pasul 4, indiferent că discutăm despre semnarea și depunerea fizică sau cea online, vom găsi acest link către datele de contact ale birourilor teritoriale ale Registrului Comerțului sau fie direct din meniu de la secțiunea Suport clienți, date contact ONRC. Vom găsi acest tabel cu toate datele de contact ale birourilor teritoriale ale ONRC din țară. Putem folosi funcția de search, doar scriem județul în care avem sediu, Bacău, spre exemplu, iar ultima coloană conține adresa de e-mail la care vom transmite dosarul nostru. În cazul nostru avem București, iar aceasta este adresa de e-mail. Ctrl C. Și apăsăm Ctrl V. La subiect vom trece
dosar înmatriculare PFA, va trebui să atașăm acestui e-mail toate documentele pe care înțelegem să le depunem în susținerea cererii noastre de înmatriculare. În funcție de specificul fiecărui dosar, documentele pot varia, dar vor include în mod obligatoriu cererea de înregistrare, anexa 1 privind declarația de autorizare, anexa 2 de înregistrare fiscală, copia cărții dumneavoastră de identitate, după caz un document care să ateste pregătirea profesională. Aici putem avea o copie de pe diploma de la ultima instituție de învățământ absolvită sau o adeverință de la ultimul loc de muncă sau de la actualul loc de muncă care să ateste experiența dumneavoastră profesională, un titlu de folosință al spațiului în care stabiliți sediul profesional al PFA, fie contractul de comodat generat cu ajutorul formularului nostru, fie un contract de comodat pe care l-ați redactat dumneavoastră sau un contract de închiriere. Avizul asociației de proprietari nu este necesar în toate cazurile, doar în acele cazuri în care avem într-un condominiu, adică într-un bloc, înregistrată activitatea PFA ca fiind cu desfășurare și la sediul profesional. Dacă nu desfășurăm activitatea la sediul profesional și o desfășurăm doar la terți, nu avem nevoie de avizul asociației de proprietari. Mai putem avea declarația privind nedesfășurarea activității la sediu, care se generează atunci când selectați că nu desfășurați activitatea la sediu. După caz, declarație de participare în mod obișnuit la activitatea PFA a soțului sau a soției. Va trebui să adăugați și o copie de pe carte de identitate a soțului soției, ba chiar ați putea și de pe certificatul de căsătorie. La fel, toate documentele pe care le depunem vor trebui să conțină semnătura noastră electronică. Și nu în ultimul rând, va trebui să depunem și rezervarea de denumire pe care am făcut-o și pe care trebuie să o faceți mai înainte de a completa formularul de la pasul 3, de la pasul anterior, înainte de generarea documentelor. Găsiți tutorialul despre cum se face rezervarea de denumire la pasul 2 din acest ghid, dar o să vă las și link în descriere. Pe aceasta nu trebuie să o semnăm electronic, ea este deja semnată electronic cu semnătura Registrului Comerțului. Astfel, toate documentele care alcătuiesc dosarul nostru de înmatriculare le vom lua și muta în mailul pe care îl trimitem, în cazul nostru, la Serviciul de Înregistrare Cereri de la Biroul Teritorial al Registrului Comerțului din București. Apăsăm un Send, puteți să scrieți un mesaj: bună ziua, în atașament vă rog să găsiți documentele privind înmatricularea, nume, prenume, PFA. Nu o să transmit acest e-mail pentru că nu vreau să ajungă cererea noastră cu acest exemplu de test la Registrul Comerțului. După ce am trimis mail-ul, a doua zi lucrătoare, putem să accesăm contul nostru de pe portal, la stadiul dosar. Putem să căutăm dosarul, alegem județul și completăm cu denumirea PFA-ului nostru. Să caut un PFA Popescu. Și avem câteva rezultate. Desigur, când veți căuta cu nume-prenume, o să vă apară doar dosarul dumneavoastră, îl accesați și o să vedeți un astfel de dosar: înmatriculare, autorizare și înmatriculare. Îl puteți
accesa și dacă există observații, le veți găsi aici. Se pare că și acest SRL, Popescu și Popescu Smart Consult, au avut o amânare, dar au rezolvat-o cu o cerere de completare dosar și după a fost dispusă soluția de admis. Există desigur și opțiunea de a depune direct prin portal dosarul de înmatriculare al PFA. Vă recomand soluția cu transmiterea pe e-mail, este mult mai rapidă, dar o să vă arăt în acest tutorial și cum putem să facem depunerea dosarului prin portal. Apăsăm în partea de stângă, înregistrare în Registrul Comerțului a PFA, II și IFE și selectăm prima opțiune, aceea de înregistrare. Selectăm biroul teritorial la care depunem. O să selectăm București, PFA, salvăm pasul intermediar și mergem mai departe. Va trebui să completăm din nou toate aceste informații. Introducem datele PFA-ului pe care vrem să-l înființăm, denumirea, sediul din nou. Obiectul cererii va trebui să trecem prezent la cerere, deoarece PFA-ul nu are act constitutiv. Reluăm informațiile despre obiectul de activitate. Dacă avem și activități secundare, la fel. Le vom trece aici. Selectăm opțiunile cu se atașează și ajungem la secțiunea de documente, unde o să trecem și o să încărcăm fiecare document pe care l-am semnat mai devreme. Desigur și rezervarea de denumire. Mergem mai departe. Da, se pare că anexa 1 trebuie încărcată cu denumirea declarație pe proprie răspundere. Va trebui să bifăm opțiunea cu privire la comunicarea documentelor de către ONRC. Recomand opțiunea mijloace electronice. Mergem mai departe și apăsăm butonul generale. Documentul pe care îl vom descărca este cererea de înregistrare prefăcută prin portal. Și arată așa. La fel, va trebui să o semnăm.
La punctele 13 și 14, bine, putem să facem o semnătură mai mare care să le acopere pe ambele. Și va trebui să încărcăm un portal cererea care a fost generată de către portal, respectiv cererea de înregistrare portal. Apăsând butonul adaugă. Mergem la pasul următor, bifăm că nu suntem robot și apăsăm butonul finalizare. Nu o să-l apăs pentru că nu vreau să trimit această cerere, dar vă recomand, deoarece e mult mai simplă opțiunea cu transmiterea pe e-mail, să transmiteți dosarul dumneavoastră de înmatriculare al PFA pe adresa de e-mail. Datele de contact le găsiți la secțiunea suport clienți de pe site-ul nostru. Foarte simplu, căutați orice birou teritorial și veți avea pe ultima coloană adresa de e-mail la care trebuie să transmiteți dosarul dumneavoastră. Asta a fost tot. Acesta a fost tutorialul nostru despre semnarea și depunerea online a documentelor de înmatriculare PFA. Sperăm să vă fie util la înființarea PFA-urilor dumneavoastră. Nu uitați să dați un like și un subscribe la canalul nostru de YouTube și vă rugăm să ne lăsați în comentarii părerea dumneavoastră despre acest material, cât și sugestiile dumneavoastră despre ce alte videoclipuri, tutoriale ați vrea să vedeți aici la noi pe canal. Vă mulțumim!